ziua! Da. Am sunat și eu vreau să fac o pizza acasă. Te rog. Doriți să comandați, da? Da. Mi-a dat tata telefonul să sun să-mi iau pizza, că mi-e foame rău și că e ziua copilului. Pentru București, spuneți? Da! Pe acest număr de telefon plasăm Da. Nu mi-a zice și mie la mulți ani de ziua copilului. La mulți ani. Mulțumesc. Da. Pe ce nume să plasăm comanda, numele dumneavoastră? Numele meu pe Brawl Stars, pot să zic? Da. Ok. Pro Gamer. Ok. Da. Yay, pizza. Eu sunt și vegetarian. Nu mănânc eu Am înțeles. carne. Nu mănânc eu carne. Am 2 iepurași. Eu țin la iepurașii mei mult. Și nu vreau să... Nu. Am înțeles. Ați dori să spuneți adresa unde să livrăm comanda, vă rog? Da. La casa, la mine. Cum se numește strada? Strada unde stau? Da. Să întreb pe tata o secundă? Tata! O secundă, vin imediat. Un pic, că acum am pus pe mut. Și să-ți vorbesc. Gata! Tu nu măgulele. M-ați auzit? Ce număr? 21. Doamne, mi-e foame rău. Ce? La casă sau la bloc? La bloc, la etaj mare, sus, la 10. Sus. Să spuneți numărul etajului, vă rog. Da, 10, am zis 10. 10. Mă scuzați. Nu, nicio... Ce număr are apartamentul? Numărul apartamentul? 21. Numărul 201. 201. Oui. La. Numărul blocului, vă rog. O secundă, mă sună prietenul meu să mă duc pe bota. O secundă, vin imediat sun înapoi. O secundă.